Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi. Ce mesaje urgente are Universul să-ți transmită în acest moment când tu ai intrat pe această citire? Să vedem un mesaj urgent pentru tine. Au ieșit două mesaje. În primul rând avem piatra destinului pentru tine, foarte puternic. Avem calea vieții, ambiție, pasiune și avem da. Deci e un moment aici în care ți se cere clar să te axezi pe pasiunile tale, să te axezi pe talentele tale, să îți valorifici acel potențial pe care tu îl ai. Este foarte important aici să te aliniezi cu destinul tău, este foarte important aici să-ți asculți intuiția tocmai pentru a reuși să te pui pe drumul tău și să nu mai întâmpini atât de multe blocaje. Eu văd un moment foarte important pentru tine, ai o conexiune foarte specială aici cu planul divin, ai o putere absolut fantastică, unii parcă, nu știu, construiți ceva foarte puternic. Următorul mesaj este templu, înțelepciune. E ca și cum este o liniște eternă, da? Nu este zgomot. Ți se cere să stai puțin tu cu tine, într-un loc liniștit. Fie că este camera ta, fie că este un parc, fie că este un colț, da? Dintr-o clădire, undeva. Ți se cere clar să stai tu cu tine pentru a te reculege și pentru a lua deciziile importante, pentru a lua o hotărâre cât mai benefică. Ți se cere, știu eu, să stai tu cu tine în liniște pentru a-ți da seama cu adevărat pe unde e drumul, pentru a reuși să-ți asculți acea voce interioară. Asta e foarte, foarte, foarte important de transmis. La bază avem muntele cel sacru sau cel sfânt, chemarea sufletului, o călătorie sacră. Poate ți se cere tu cu tine să faci o plimbare undeva, fie că este vorba despre o plimbare fizică, fie că este vorba despre o călătorie mentală, nu știu, să studiezi ceva, să începi să aprofundezi ceva anume. Pentru unii simt aici foarte puternic o veste care poate să țină de o călătorie, fie vreți voi să călătoriți undeva, fie este o persoană care vine către voi. Bun, hai să vedem așadar încă un mesaj, să vedem ce spune oracolul unicornilor. Avem așa, parteneriat. Parteneriat. Aici eu simt că ai pe cineva care merge pe același drum cu tine sau poate să fie vorba despre o persoană care te poate sfătui. Vezi că e cineva în jurul tău care te poate sfătui, te poate ajuta, îți poate fi alături. Și apoi avem un ciclu, da? Un ciclu care se închide. Deci ți se cere aici să accepti faptul că această relație se închide. Pentru unii poate aveți un parteneriat care vă trage în jos sau unii poate ziceți, uite, dacă n-am niciun partener, nu-s fericit sau nu-s fericită sau nu pot să trăiesc viața. Posibil, știu eu, ca persoana respectivă care a fost până acum sau persoana respectivă care încă este, dar e ca și cum se pun niște piedici acolo, da? Piedici inexplicabile. Ei, este clar că nu e nevoie să mergi acolo, este clar că nu pe acolo e drum. Până acum mesajele acestea le avem și avem dans, da? Uite, ți se cere, uite, poate chiar să dansezi tu cu tine, să te destresezi. Ți se cere să mergi undeva, să te relaxezi, să te simți bine. Bun, hai să vedem următorul mesaj din oracolul astrologic. Ce trebuie tu să cunoști în acest moment? Wow, avem soarele, da? O sursă. Deci tu e nevoie să te apropii mult mai mult de sursa ta, da? De interiorul tău. Văd aici foarte multă energie pe care o poți avea atât timp cât tu te aliniezi cu drumul tău, atât timp cât tu te aliniezi cu ceea ce trebuie să faci.
Avem zodia pești și casa a cincea, deci este despre creativitate pentru unii dintre voi. E ca și cum e nevoie să vă lăsați creativitatea să lucreze, e nevoie să vă ascultați acel copil interior și să aveți încredere în intuiția voastră. Mai vreau un mesaj. Avem casa a 11-a, comunitate. E ca și cum poate tu nu vezi aici câtă importanță ai tu în familia ta, în comunitatea din care faci parte. Poate nu-ți dai seama, dar tu ai un rol foarte important. Felul în care tu abordezi lucrurile, felul în care tu acționezi, ar putea să fie un exemplu pentru ceilalți. Avem nodul nord, viitor, Pluto, renaștere, deci e posibil aici ca viitorul tău să se schimbe radical, să treci printr-o astfel de transformare. Că și cum universul ăsta îți spune că tu nu ești făcut aici doar pentru acest parteneriat, doar pentru această relație, da? După care, uite, văd aici că suferi, e adevărat, da? Ci rolul tău e mai mare de atât. Discutăm despre comunități, da? Discutăm despre prieteni. Comunitatea poate să fie, nu știu, scara blocului, cartierul din care faci parte, orașul, satul și așa mai departe. Oamenii din jurul tău. Mai vreau un mesaj. Au ieșit două și avem așa, casa a 7-a, relații, parteneriat și avem o quadratură, o tensiune. Posibil să fii persoana care aduce liniște în aceste conflicte care sunt în jurul tău. Pentru alții dintre voi, simt aici că tocmai acest conflict, da, care te ține pe loc, care nu te lasă să acționezi, tocmai acest conflict te ajută să te duci pe destinul tău. Din nou avem zodia vărsător și avem Chiron, da? Deci tu ai puterea să vindeci. Pentru unii simt aici să vă transmit că e ca un fel de vindecare de grup. Hai să vedem ce spune acest oracol. Hai să vedem totuși de ce se petrec lucrurile astea, da, în viața ta. De ce totuși au apărut mesajele astea. Pentru a curăța calea pentru ceva nou. Deci așa ți se spune. E clar aici că tu e nevoie să faci o curățenie. De asta nu se mai permit anumite alianțe, anumite colaborări care, repet, pentru tine pur și simplu sunt toxice. Și ți se spune, uite, foarte frumos aici, totul se întâmplă pentru a te învăța pe tine să apreciezi frumusețea în simplitate, da? Pentru a aprecia fiecare lucru mărunt. Mai vreau un mesaj. Și mai avem așa, uite, e ca și cum timpul pentru a avea o relație sau timpul pentru a avea acest parteneriat nu este bun în acest moment. În acest moment nu îți este favorabil. Ți se cere să-ți vezi valoarea. Ești chemat să evoluezi. Și din nou, ți se zice că ești gata pentru un nou capitol. Da? Deci o nouă etapă pe care trebuie să o accepti. Hai să vedem ce zice acest oracol. Avem o persoană care vrea să dispară, cineva care fuge. Aici sfatul e totuși să nu fugi de destin. Dar dacă cineva, vezi că tot fuge de tine, nu vă intersectați, nu reușiți să semnați, nu reușiți să vă vedeți, nu mai insista. Da? Apoi avem așa, înțelepciune. E o persoană înțeleaptă aici și romantism. Ce mai văd eu este că
totuși ți se pregătește ceva, o relație frumoasă, doar că ți se cere aici foarte multă sinceritate, ți se cere foarte multă maturitate. Poate pentru unii dintre voi discutăm și despre faptul că cineva dispare și apare altcineva. Uite, pentru că undeva anume e un dezastru, undeva anume ceva ar putea duce, cine știe, la acest dezastru, la această problemă. Deci cineva, uite, care cântă aici cu mintea deschisă, e o persoană curioasă, mai copilăroasă din fire și e posibil ca tu să n-ai nevoie de așa ceva. Să vedem și mesaje de aici. Avem așa, oglindă, a te uita unul la celălalt, a te reflecta în celălalt, ce avem introspecție, răni interioare. Se cere puțin să te uiți la tine, da? Să vezi ce anume nu e în regulă, să repari și apoi lucrurile se pot schimba în exterior la 180 de grade. Apoi avem inele de logodnă, uniune, căsătorie, devotament. Ți se cere să-ți vindeci această rană a relațiilor, această rană a colaborărilor, această rană poate chiar legată de ideea de iubire în sine. Aici e clar că ceva nu-i ok. Uite, e cineva care zice că nu-i suficient, cineva care nu are suficientă încredere, e o persoană frustrată care se sabotează. Și ți se mai spune așa, să lași puțin trecutul în urmă. Și o anumită obsesie. Bun. Hai să vedem mesaje din frunzele de ceai. Ce au ele să-ți transmită? Multe mesaje au să-ți transmită. În primul rând avem un cord. Deci situația în care tu te afli, da, e temporară, deci e ceva temporar. Apoi avem o protecție în legătură cu niște forțe negative care nu sunt sub controlul tău. Deci e o situație temporară. Este clar că tu ai o protecție specială în acest moment. Apoi avem așa, vulturul, triumf asupra problemelor și asupra obstacolelor. Deci tu aici reușești clar să depășești ceea ce ți-ai propus, reușești să depășești un obstacol. Apoi avem așa o nouă casă, o nouă atitudine, dar pentru unii poate e vorba de a vă muta, poate e vorba de a schimba ceva, poate chiar în camera în care stați, la biroul la care stați, în spațiul ăla, chiar și micuț, cât e el. Este clar că ți se cere să schimbi ceva. Iar apoi avem leul, e timpul să acționezi. Deci e timpul să acționezi, e timpul să mergi spre o nouă etapă. Ceea ce tu trăiești în acest moment este pur și simplu efemer. Da? Deci este efemer ceea ce trăiești acum. Nu e ceva care să dureze. Tu ești protejat de niște forțe foarte mari. Iar la baza pachetului ce avem? Avem caleașca, o călătorie fizică sau mentală. Aici clar ți se cere să te miști, da? Să pui energia în mișcare, să acționezi diferit, totul să plece de la tine. Hai să vedem ce zice oracolul ăsta. Oracolul îți spune un mare da. Deci dacă te-ai întrebat în legătură cu ceva, răspunsul e da. Apoi avem totul este posibil. Deci totul este posibil pentru tine și avem o zi, da? Sau zi. Posibil ceva care se schimbă într-o zi sau într-o zi importantă din viața ta. Deci sunt 3 răspunsuri pozitive, deci că orice este posibil. Orice este posibil. Totul ține și de mintea noastră. Din nou avem da. Deci 2 de da.
Hai să vedem oracolul meu ce spune. Și avem așa, frumos, mov, te vorbește cineva de bine, luna mai, cifra 5, zodia Taur, zodia Gemeni. Poate e o schimbare și în felul în care arăți. Apoi avem așa, vacanță, relaxare, anotimpul de vară. Poate ți se ceră să iei și o vacanță sau să te relaxezi mai mult, să ai o stare de relaxare. Apoi avem inițiala E cu mesajul emoții. Iar ultimul mesaj este spontan, pur, surpriză. Eu cred aici că într-un moment în care fie îți iei pauză de la tot, stai tu cu tine, atunci apare revelația. Fie pentru unii e ceva legat de o vacanță, e ceva legat de o călătorie. Acolo lucrurile se pot schimba destul de puternic. Bun, în încheiere vreau să iau câteva mesaje din acest tarot. Wow! Deci se repetă mesajele, dragilor, avem o pierdere și căsătorie. Cineva cumva trebuie să accepte că ceva a pierdut. Adică și cum ți se cere să accepti, nu știu, că relația nu mai funcționează, că acea situație nu mai funcționează. Lucrurile trebuie închise. E o discuție foarte serioasă aici și poate avea legătură cu a face ceva pe cont propriu sau cu a lua o decizie pentru tine. Și avem așa, relație și bani. Poate e ceva legat și de sfera financiară. Poate este despre o nouă colaborare, un nou mod de a acționa, o nouă sursă de venit. Poate să fie și asta. Dar din nou îmi apare această noutate în legătură cu care tu nu ești de acord sau pe care nu o vei accepta. Și tocmai, până la urmă, această noutate îți aduce ție încredere. Această noutate îți aduce ție o altă viață. Am întrebat mai concret și avem așa, preotul, dragostea și bucuria neașteptată. Posibil la o zi mare, la o zi sfântă sau într-o zi importantă, pur și simplu viața ta să se schimbe radical din punct de vedere personal. Poate și profesional pentru unii, pentru că eu văd clar aici că este vorba despre o persoană nouă, o reacție total neașteptată a cuiva, o dragoste surpriză, cineva îți iese în cale. Și avem o veste despre un sfârșit, nu știu, cineva fuge brusc, cineva pleacă brusc. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.